Hristos a înviat! Bine v-am găsit la Tinerețe fără bătrânețe! Sunt Izabela Pănescu și astăzi vă invit să urmăriți o ediție specială despre devotament, pasiune și credință. Veți vedea poveștile unor medici de excepție pentru care cea mai mare răsplată este să-și vadă pacienții vindecați. Nu sunt doar niște excepții, sunt mulți astfel de doctori în România. Toți spun că cel mai important este să fii om întâi de toate. Să vedem pentru început titlurile ediției. Cu răbdare și multă dăruire, medicul oftalmolog Horațiu Manole ajută oamenii să vadă lumina zilei. Povestea lui imediat. Colin Teleianu consultă zilnic persoanele fără adăpost. Nu le oferă doar medicamente, ci și tratamente pentru suflet. Ce îl motivează, aflați peste câteva minute. Campioana olimpică la scrimă, Ana Maria Brânz, a fost salvată în anul 2009 de profesorul Decebal Mehedinți, care și-a dedicat întreaga viață recuperării medicale. Ce boli tratează, vă spunem la Tinerețe fără bătrânețe. Pentru majoritatea dintre noi, a vedea lumina zilei este ceva normal. Pentru cei care au probleme de vedere, este un vis frumos. Unul dintre doctorii care transformă visul acestor oameni în realitate este Horațiu Manole de la Spitalul Militar din București. Mii de pacienți îi sunt recunoscători pentru că le-a redat vederea. Dacă nu e credință, nu e nimic. Nu sunt eu Dumnezeu, doar sunt o unealtă a Lui în a reuși să redau vederea unui pacient. Acesta este crezul după care se ghidează de mai bine de 20 de ani doctorul Horațiu Manole de la Spitalul Militar din București. O întâmplare nefericită din copilărie l-a adus pe această cale să ajute oamenii. Aveam 3 ani, m-am înecat cu un os de pasăre, am făcut edem, am intrat în comă, puteam să mor sau să fiu doctorul de astăzi. Consider că ajut oamenii, de fapt, ca un intermediar al unui doctor care, la rândul lui, a făcut un bine, a salvat o viață, respectiv pe mine. Și la vremea respectivă nu știa că meseria și menirea lui de doctor va fi continuată de unul din pacienții dumnealui. Cu răbdare și multă dăruire, medicul ajută oamenii să vadă lumina zilei. Vin ca ultimă speranță la noi la spital, pentru un gram de vedere, pentru o lumință în plus, pacienții sunt în stare să aștepte, și o lună, și un an, și 3 ani, numai să nu le distrugi speranța că mai pot vedea și eu odată. Sunt pacienți care nu văd absolut nimic, că sunt aduși de mână. Pentru ei totul e întuneric, lumini și umbre. Este și cazul Cristinei Barbu. Femeia a ajuns la doctorul Manole în anul 2015, după ce alți medici care au consultat-o nu i-au mai dat nicio șansă de vindecare. Eram dependentă de soțul meu, de fiica mea, nu mai ieșeam singură din casă, mergeam tot timpul însoțită, tot timpul nu vedeam treptele, scările, era cumplit. Vedeam mai umbre. Pentru Cristina Barbu, singura salvare a fost transplantul de cornee. Seara, la 9:30, domnul doctor a venit de acasă și mi-a dat efectiv bandajul jos și atunci am văzut prima oară un om, cum arată. A fost minunat, vă dați seama că a fost perfect. Când am început să văd figurile oamenilor. Acum de 40% un grad de independență pe care și l-ar dori foarte mulți pacienți. Merge singură, activitățile diurne sunt la îndemână. Acum că se poate ruja, că poate urmări un serial la televizor, că poate merge în parc să admire natura, să întâlnească cu prietenii, e mare lucru. De transplant de cornee a avut nevoie și Georgiana Radu. Femeia s-a născut cu o boală degenerativă și în timp vederea i-a scăzut din ce în ce mai mult. Am văzut doar la televizor, dai bandajul jos și vezi. Dar uite că este adevărat. Se poate. Și asta datorită domnului doctor. Doctorul Manole face transplant de cornee din anul 2010 și nu este deloc ușor. În România nu există o bancă de țesut de cornee și donatori sunt tot mai puțini. Lista de așteptare, din păcate, este foarte mare. Unii pacienți își pierd vederea până atunci și speranțele lor s-au spulberat din cauza că, între timp,
cornea respectivă a degenerat și s-a complicat și nu am mai avut indicație pentru transplant. La noi s-au făcut cam în jur de 80 pe an, din păcate foarte puțin. Anul ăsta, de exemplu, n-am făcut decât unul singur și tot aștept. Am cel puțin 50 pe lista de așteptare, nu numai eu, ci și colegii mei. Operațiile de redare a vederii sunt dificile, însă medicul intră în sala de operații cu un prieten de nădejde, credința. Există un ajutor de undeva de sus, o anumită trasă în care intri. Mi s-a întâmplat chiar la microscop să simt eu că degetele mele se mișcă mai bine din cauza că cineva îmi transmite mie energie prin mână și să mișcă exact acolo cum vreau. Horațiu Manole crede în meseria lui, iar cea mai mare răsplată este să-și privească pacienții vindecați. Un pacient a spus că îngerii trebuie căutați și la spital. Faptul că pacienții îți mulțumesc și să știi că se roagă pentru sănătatea ta, te face să mergi mai departe. Cu multă răbdare, empatie și dragoste de oameni, un medic din București are grijă de cei condamnați la sărăcie, mizerie și singurătate. Deși are doar 33 de ani, Colin Teleianu a ales să-i îngrijească pe cei de care mulți se feresc, oamenii străzii. Îi caută prin canale, parcuri, case părăsite și de fiecare dată are pentru ei nu doar medicamente, ci și o vorbă bună. Eu sunt Colin. Dumneavoastră cum mă numiți? Așa începe să le câștige încrederea medicul Colin Teleianu oamenilor fără adăpost din București. Îi găsește prin parcuri, pe sub poduri, în scări de bloc, în case părăsite și locuințe improvizate. Cu multă răbdare, doctorul stă de vorbă cu toți. Nu este deloc ușor, mai ales că fiecare dintre ei are o poveste tristă. În capitală și în împrejurimi, aproape 5.000 de oameni trăiesc pe străzi. Peste jumătate dintre ei suferă de boli psihice, de la depresie până la schizofrenie. Unii dintre ei sunt alcoolici, iar alții sunt prea bătrâni ca să mai poată interesa pe cineva de soarta lor. Trebuie doar să știi să vorbești cu ei. Sigur, sunt câteva persoane dificile, la care poate nu poți să ajungi niciodată, nu poți găsi un punct comun, dar de asemenea sunt și persoane la care pur și simplu există o chimie. Colin Teleianu s-a alăturat echipei SAMU Social din România în urmă cu aproximativ 2 ani. De atunci, în fiecare zi, medicul bate străzile indiferent de temperatura de afară, împreună cu Irina Enache, asistent social, și cu un șofer. Îi consultă, îi ascultă, le oferă medicamente, haine și mâncare. Suntem o echipă, da. Nu facem diferența de medic sau șofer. Sunt cazuri în care îl implicăm pe domnul Nica, pe șoferul nostru, pentru că sunt persoane care doresc doar cu el să vorbească și atunci nu facem diferențele astea. Nu există diferențele astea între noi, ci pur și simplu ne completăm. Nea Vasile! Gheorghe! Îl căutăm în zonă. Dacă nu îl găsim nici acum, o să mergem mai departe la următorul caz. Următorul caz este Gelu Nițulescu, un pacient mai vechi al doctorului Teleianu. Bărbatul locuiește într-o cameră socială. Hai să vă iau și o tensiune. Soția a divorțat de el în urmă cu mai bine de 20 de ani și bărbatul a rămas cu 2 copii pe care i-a crescut cum a știut mai bine. Anul trecut însă a rămas fără casă și fără loc de muncă. Eu dormeam pe stradă. Băiatul a fost obligat să meargă la un prieten. Pe fetiță am apelat la protecția copilului sectorului 2 și am lăsat-o acolo ca să nu meargă pe stradă să întâmpine situații neplăcute. Bucureștiul este o junglă noaptea. Atunci când nu este pe teren, doctorul Teleianu consultă la cabinetul de la asociație. Oamenii fără adăpost așteaptă pe banca din fața asociației să intre la consultație. Ion Vrânceanu are 62 de ani și doarme în Gara de Nord de mai bine de 15 ani, după ce soția l-a părăsit. Uneori vine la medic să-i schimbe pansamentul la piciorul infectat. Colin Teleianu este singura lui salvare. E greu, foarte greu. Ce să faci? Că așa a fost noroc, destinul. Merg înainte cât o mai trăi. Deși lucrează câte 15 ore pentru că face și gărzi pe ambulanță și este și medic de familie, Colin Teleianu continuă să-i ajute pe oamenii străzii.
Pentru doctor, toți pacienții au dreptul să fie tratați în mod egal. Eu mă ocup cu drag, nu mă interesează cine este domnul ăsta. Eu îmi fac meseria și atât. Pentru asta vin aici. Rămâneți cu noi, revenim imediat cu povestea unui om care și-a dedicat viața recuperării oamenilor. Decebal Mehedinți a rămas un om modest, deși are multe brevete de invenție și este considerat un înger păzitor pentru pacienții cu paralizii sau malformații. Rămâneți cu noi la Digi24. Am crescut în credința asta, voi muri în credința asta, spune Decebal Mehedinți sau domn profesor, cum îi spun pacienții și colegii. Crede mai presus de orice în Dumnezeu, dar la rândul său este considerat un înger păzitor de către mulți români cu paralizii, malformații sau alte boli grave. Deși lucrează în orașul Câmpina, îi trec pragul oameni din toată țara, dar și mulți sportivi, chiar și campioni mondiali ori olimpici, după accidentări suferite pe teren. Eu sunt unul dintre fericiții care dimineața vine cu plăcere la serviciu și care așteaptă tot timpul o provocare. Mă rog la Dumnezeu în fiecare zi ca acea provocare să nu depășească posibilitatea mea de a face ceva. Clinica profesorului Decebal Mehedinți este plină de icoane, dar și de pacienți. Nu există pat, scaun sau aparat care să nu fie ocupat de dimineață până seara târziu. Pacienții sunt de la câteva luni, cei cu torticozis congenital, cu malformații și gama de copii merge până la cei cu IMC, tetrapareze, parapareze. Pacienți de vârsta mea, pe care timpul nu i-a iertat ca pe mine, spondiloze, dureri de cap, dureri de mijloc, traumatisme rutiere, traumatisme prin cădere de la construcții din familie, deci casnice. Din cauza unei pareze faciale, Florina Chelaru vine la recuperare de 7 luni în fiecare zi de la 50 de kilometri. Toată fața mea pe partea stângă se mutase pe partea dreaptă. Era gura aici, nu puteam să mănânc, nu puteam să văd, ochiul nu se închidea. Deci eram foarte mutilat. E un om deosebit. Am întâlnit mai rar așa, un om care pare că întotdeauna e deschis, care pare că niciodată nu e deranjat de o întrebare. Un om accesibil. Și campioana olimpică la scrimă, Ana Maria Brânză, îi datorează multe profesorului Mehedinți. În anul 2009, Spadasina s-a accidentat și nu își mai putea folosi mâna. A fost la mulți medici, inclusiv în străinătate, fără rezultat. Eram sătulă. Toată lumea îmi spunea că o să poți trăi ca un om normal toată viața, dar cariera ta se încheie aici. A ajuns la domn profesor fără prea mari speranțe. După 5 săptămâni de terapie, s-a întors la antrenamente și mai apoi a reușit să-și împlinească visul de a câștiga medalia olimpică de aur. Este genul acela de înger păzitor, dacă vrei. Nu vreau să spun vorbe mari, dar pentru mine a fost ultima șansă. Când toată lumea îmi pusese cruce deja, da, și cariera mea se terminase, mi-a dat încă o șansă. Au fost foarte mulți sportivi, foarte mulți. De la Steaua, de la Dinamo, a fost Nanu, Ghionea, Rică, Alda, Mirela Dulgheru, Hănescu. Ce m-a fascinat pe mine în acea clinică a fost faptul că, deși vedeai oamenii unul mai bolnav ca altul, era o atmosferă atât de bună și atât de pozitivă, totul pleca de la dânsul. Și era așa, tot timpul avea câte o vorbă bună pentru fiecare, câte un sfat, chiar mai departe de tratament, da? Chiar lecții de viață ne preda în fiecare zi. Profesorul Mehedinți și-a dedicat toată viața recuperării oamenilor. În anii 70 a făcut parte din echipa de salvatori montani de la Sinaia, apoi a fost transferat pentru 6 luni la Câmpina. Am venit pentru 6 luni, la 1 aprilie 1979. Câte 6 luni sunt?
6 luni s-au transformat în 37 de ani în care a făcut naveta Sinaia-Câmpina în fiecare zi. De la prânz până după miezul nopții stă pe acest scaun și curentează pe pacienți cu niște mănuși. Terapia se numește gimnastică electrică modulată. E o formă de curent făcută și predată la OSIM acum niște ani de zile de când fac, sunt mulți, n-are importanță, împreună cu inginerul Șchiopu și fostul inginer de la fostul spital brâncovenesc, pe care o folosim pentru refacere musculară, neurologică, mobilizare de articulații. Pacienții doctorului Mehedinți devin în timp și prietenii acestuia și nu este de mirare. Domn profesor este o enciclopedie de pilde, bancuri și glume. Mănânci pepeni toamna? Vara? Vara, da. Dacă nu pârie, nu stă. Deci trebuie să fie bun, așa și cu piciorul, trebuie să fie bun. Oamenii în general sunt necăjiți, nu vine nimeni de plăcere. Dacă menții o anumită stare de sobrietate, cum am văzut în multe alte și cum am văzut și în afară unde am mai lucrat, omul se simte inhibat și nu-ți spune ceea ce simte. Îmi cade cu ceva rangul dacă glumesc cu un om? Nu. Ne simțim bine, vii cu drag, nu ești crispat și cred că și procedurile au un impact deosebit în aceste condiții. Eu vin de la Ploiești. Acolo n-am reușit să găsesc un loc așa. Profesorul Mehedinți nu este pus pe glume doar cu pacienții, ci și cu cei 50 de terapeuți din clinică. Să nu credeți că dacă țip la vreunul din ei, se mai întâmplă câteodată, dar fără răutate, va face treaba mai bună. Dar dacă îi spun o glumă sau râd puțin de el la ceea ce face și încerc să-l corectez, sigur va face lucru. Nu avem bici, da. Dacă nu mai sunt nici cai, de unde bici? 5 generații de kinetoterapeuți, masori și balneofizioterapeuți au trecut prin mână. A fost ca în poezia Uriașul cu ochii albaștri, cu oarecare, cu stare și avere, a dus-o pe femeia mărunțică la visul ei și i-a luat. Mai mulți bani, alte condiții de muncă. Trebuie să recunoaștem că fiecare își dorește să câștige mai mult și să muncească mai puțin. Deci cam 5 generații, cel puțin. E ceva. E o viață. Mihaela Ungureanu este unul dintre cei mai vechi angajați. Lucrează de 15 ani alături de profesorul Mehedinți. Pe domnul profesor consider ca și tatăl meu. Tot ce știu datorită dânsului, e clar. Este foarte răbdător, chiar dacă vrea să pară un dur. Este foarte răbdător și foarte sufletist. Daniel Antochi lucrează aici de 6 luni. Deși este din Dâmbovița și trebuie să facă naveta cu mașina personală, a vrut neapărat să învețe de la domn profesor. Numele domnului profesor este renumit, cel puțin și pe Dâmbovița este foarte renumit. Am vrut să încep aici. Am de învățat. Și nu învață doar meserie, ci și cât de important este să fii om și să-ți ajuți aproapele, mai ales când ești ultima lui speranță. Atât pentru astăzi. Vă invit să dați like paginii noastre de Facebook, iar dacă vreți să revedeți emisiunile noastre, pe digi24.ro/tinerețe fără bătrânețe găsiți toată arhiva. Ne vedem și mâine de la ora 10:30 cu o nouă ediție specială. Veți afla povestea unui medic care a fost în Cambodgia pentru a opera pe inimă copii grav bolnavi, dar și a unor cadre medicale care nu s-au temut să meargă în Afganistan pentru a îngriji răniții. Sunt Izabela Pănescu. O zi minunată alături de cei dragi și nu uitați să fiți cumpătați!